apropo de ei, de actori, mi-aduc aminte că mama povestea că a fost la un moment dat Emilia Popescu și chiar a ținut un recital extrem de curajos. Deci se mai imita în lumea studențească. Adevărul e că tot așa, dădea un pic voie cât să nu să gingă prea tare spiritele, dar cu niște limite foarte exacte. Dar exista un moment curajos și era fost un lucru. Vreau să mai spun foarte repede câteva lucruri apropo de film, și anume că Mircea, acel film, care firește că există cu adevărat, era traducătorul de germană. Deci de-aia eu vreau sincer că nu mai puteam să văd toate filmele pe care le traducea el, că din germană nu știu nemțește, deci dintr-o dată mă lipsea de toate filmele alea, de-aia spuneam că era concurența în sensul ăsta. Iar povestea când urcam cu liftul și, mă rog, o doamnă întreagă și să-mi spună că m-a auzit aseară, mergeam în același loc în sensul că el avea birourile exact la etajul nou, unde aveau birourile și cei de la programare film, dar nu neapărat pentru noi avea birourile acolo, ci pentru că la același etaj erau și emisiunile minorităților, respectiv germană, maghiară, deci ca să fie el foarte aproape să le poată urmări cu mai multă ușurință. Cam astea erau și lucruri pe care vreau să le lămuresc oarecum. Zamfir există, toată lumea mă întreabă dacă nu e o invenție, există, l-am văzut chiar cu câteva zile. E chiar un restaurant la București, se numește Tezal, așa, și scena aia cu aruncatul videoului este perfect adevărat, ăsta era personajul. Și să nu uităm, un video era cu o mașină, deci când i-a tâmpirul ăla, video l-a făcut bucățele, ăsta era personajul. Era extrem de sever, foarte om de afaceri, adică extrem, când avea el de lucru și trebuia să nu puteai să miști în front sub nicio formă. Nu exista că ai o osică, n-ai o osică, vrei, că nu vrei, că nu poți.